Așa, pot să trimit pe cineva dacă e. Păi pe cine? Că n-avem cheie lăsată la nimeni. Dar să nu mai las. Ok, bun. De obicei să știți că nu o las acolo. Dar acum s-a nimerit că era plin. Nu, la noi, la Apa Nova, în fața blocului, e o problemă de asta. Ok. Bun, am înțeles. Bine. Cine a făcut mă sesizare? La cine? La poliție? Da, mă, făcut sesizare la poliție să nu mai parcăm acolo. Adică nu pare că e unul care Păi de ce parca n-a acolo. sunat? Dar nimeni n-are voie să parcheze acolo. A sunat, a făcut sesizare ca să nu mai duc eu să parchez acolo. Și te-a sunat poliție? Da. Poliția că... Păi și ăla cu ce drept parchează altul acolo? De ce ne-a sunat pe noi ca să ne facă sesizare ca să parcheze el? Dar el a zis că nu fac treaba, că s-a făcut o sesizare, eu trebuie să răspund, adică nu am ce să... Next stop is Paddington. Anybody for Paddington? Nesimțit, că era numărul bord. Remain seated for 1 minute, please. Pentru că ăștia sunt nesimțiți și le iei locul lor în care ei parchează, că nu știu când. Și eu i-am spus, domnule, vezi că spre care... Păi și polițistul nu i-a zis, tu de ce faci sesizare? Tu unde parchezi? Doar pe viitor să nu... Păi și ăla unde parca? Zice, domnule, da, treaba, 6 metri de la ce? Nu, că era foarte perfect bine unde am lăsat. Nu care au parcat acolo, nu înțeleg. Nu erau de marcări și era tot... Era plin acolo. Numai tu ai sesizare aici. E un... Da, lasă că stau cu mașina. Sunt astea aici. Asta ce? E un... A zis cineva pe Bishop Bishop Street. ce? Paddington Station. Este stația